După cum bine știți, de la începutul lunii martie, Partidul Social Democrat a pornit o amplă campanie de împădurire sub egida pentru o Românie verde, în colaborare cu Rom Silva, pe această care doresc să le mulțumesc în mod deosebit pentru implicare. Ne-am propus să plantăm minimum 500.000 de arbori. Până în acest moment s-au plantat aproximativ 140.000 de puieți, urmând ca să desfășurăm toată acțiunea în continuare. Și nu în ultimul rând vreau să le mulțumesc că aproape 6.000 de membri de partid au participat până în acest moment la această acțiune și cred că e o mobilizare și deja, ținând cont că am făcut aceeași acțiune și anul trecut, deja e o acțiune asumată de către Partidul Social Democrat și mai mult, colegii mei au pregătit o hartă interactivă unde oricine, în mod special presa, poate intra și vedea toate locațiile unde au fost împădurite zone defrișate și nu numai. Au făcut împăduriri și în orașe și în comune. Deci poate și fi verificată toată această acțiune. Din estimările noastre, până acum am împădurit în jur de 70 de hectare. Domnule președinte, aș dori să vă întreb despre alte subiecte de la București. Ministerul Mediului a demarat și o campanie de împădurire la care a participat și președinte Klaus Iohannis. Acolo am văzut că au fost mici probleme. Colegii de la Recorder au depistat unele zone unde nu s-a împădurit. Ați făcut această hartă interactivă pentru a da siguranță românilor că ați împădurit acele zone? Nu. Este a doua oară când facem această hartă interactivă și la prima acțiune am avut cu tehnicul de la sediu și colegii mei, am făcut această hartă. Dar e un lucru normal, să vedem exact și cred că e o zonă de a cultiva și de a transmite copiilor această acțiune într-o Românie verde. Nu cred că este o zonă în care să facem neapărat campanie electorală sau să folosim aceste momente în altă, cu alt scop. Drumul pe care am venit noi toți plin de gunoaie, chiar aici prin pădure. Cum rezolvăm tot această problemă, fiind vorbit și de România verde? Am avut o discuție cu domnul Tanțoș și pornesc în afară de garda de mediu, că pornesc, știți, prin PNRR, sunt o groază de programe pe care să le accesăm în această zonă. Suntem deficitari în zona de gunoaie și cred că dacă dăm niște exemple și un efort comun, încet, încet vom rezolva și această problemă. Știți că sunt și pe albile râurilor, dar, repet, am avut o discuție cu domnul ministru și l-am văzut foarte determinat și cunoștea problema de aproape și era aplicat pe acest subiect, fiind o urgență pentru România. Știm că vom plăti o taxă pe deșeurile selective în continuare, de unde se vor recupera banii, incluși în PNRR. Autoritățile locale, văd că sunteți alături de președinte, Consiliul Județean, primarul Buzăului. Ce se poate face pentru a curăța zona? Vedem canalele sunt pline de gunoaie. Avem și primarul de la Țintești, suntem în pădurea Fraților aici, și după domn primar de la Râmnicu Sărat, acela municipiu din Buzău. Domn președinte, Consiliul Județean, la Buzău e mai ușor de gestionat și vă invit să vedeți municipiul Buzău cât este de curat. În județ e mai dificilă că lucrurile... Nu, de fapt, de ce să nu recunoaștem, este o realitate, dacă pot să spun așa, care nu ne face cinste, nu este vorba numai de localități rurale din județul Buzău. Noi cred că avem o problemă la nivel național. Dacă e să vorbim strict despre județul Buzău, avem o implementare, o fonduri europene, un master plan care în mare parte va rezolva această problemă, dar ținând cont că astăzi este și ziua Pământului, trebuie să facem noi mai mult autoritățile locale, indiferent că suntem la nivel de municipii, județ, comune, să facem oamenii să devină conștienți că, practic, planeta este un organism viu, cum suntem și noi, oamenii,
și numai prin noi putem să realizăm anumite lucruri. Deci trebuie să recunoaștem că trebuie să mai avem ceva de lucru la, eu știu, dacă vreți, la latura civică noastră, atât începând chiar cu mine și cu toți cetățenii, pentru că altfel o să avem probleme și dacă tot vrem să asigurăm un viitor verde, un viitor curat pentru noua generație, trebuie să începem cu noi ca să putem să rezolvăm aceste lucruri. Dar, într-adevăr, am observat și eu, am observat și domnul primar, am observat-o. V-am zis, este și o problemă, dacă vreți, chiar dacă supăr pe cineva. Domnule președinte, suntem în Joia Mare, mai sunt câteva zile până la Paște. Voucherele asumate de coaliția de guvernare vor veni la 1 iunie. Dar vedem românii se chinuie să-și facă o masă pentru Paște. Vedem că kilogramul de carne de miel se vinde cu 40-60 de lei, iar celelalte produse la fel de scump. Ce poate face guvernul pentru a ajuta românii cu care de-abia se descurcă cu cheltuielile curente? Deci, România a trecut prin două momente dificile, care le știm cu toții și nu trebuie să ascundem acest lucru.